A doua jumătate a acestui an m-a surprins mult mai plăcut decât a doua jumătate a anului trecut. Pentru că într-o zonă accesibilă de preț, sau mai bine spus în segmentul mid-range, găsim telefoane interesante, tablete interesante, ceasuri interesante și așa mai departe. Așadar, nu mai trebuie să dai o grămadă de bani pentru un produs, să-i spunem high-end, pe care îl achiziționai anul trecut cu o sumă destul de mare. Bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube, unde astăzi rămânem în continuare alături de Xiaomi, doar că de data aceasta cu o tabletă. O tabletă pe nume Xiaomi Pad 5. O să fie un review puțin diferit, pentru că în prima jumătate vom discuta despre tableta în sine, iar în a doua jumătate vă voi arăta cum poți să folosești o tabletă ca un power user și în anumite situații poți înlocui un laptop. Adică nu trebuie să te cari cu o măgăoaie de genul acesta, în ideea în care poți să duci la bun sfârșit niște sarcini folosind doar o tabletă. Evident, nu toate tabletele merg folosite ca și power user, dar cel puțin în zona de 1500-2000 de lei vom găsi mai multe dispozitive care pot să te satisfacă din acest punct de vedere. Ambalajul tabletei este foarte simplist. În interiorul acestuia vom găsi un plic cu papeteria aferentă, un cablu USB Type-C și un adaptor de priză de 22,5W. Probabil ați observat că nu avem nicio cheiță, asta pentru că tableta nu are niciun fel de sertar. Tableta nu suportă adăugarea unui card microSD, iar modelul acesta este Wi-Fi only. Există și modele Pro care suportă adăugarea unei cartele SIM, însă nu este cazul de data aceasta. Iar acum să ne îndreptăm atenția către tableta în sine. Xiaomi Pad 5 este un gadget de 11 inch în diagonală, construit în mare parte din sticlă pe față, aluminiu pe ramă, iar pe spate, în ciuda faptului că finisajul este mat, la atingere este mai cald, deci tind să cred că nu este neapărat sticlă. Deși pe internet am văzut mai multe publicații care afirmă faptul că spatele ar fi de sticlă. În orice caz, GSM Arena spune că este de plastic, așadar vă voi spune și vouă în continuare că este de plastic până la proba contrarie. În orice caz, nu se simte ieftin absolut deloc, tableta este plină. Oriunde ai bate în ea, îți dă senzația de dispozitiv solid, de dispozitiv premium, în ciuda faptului că prețul dânsei este sub 2000 de lei. Din punct de vedere al porturilor, avem o singură mufă Type-C pentru alimentare, transfer date, cu suport pentru OTG. Așadar, la prima vedere, tableta arată foarte bine. Sunt surprins de faptul că Xiaomi a putut să producă și să scoată pe piață un asemenea dispozitiv la un preț destul de accesibil, zic eu, în comparație cu celelalte specificații hardware. Ecranul folosește un panou IPS la 120 de Hz, 1 miliard de culori și este compatibil HDR10. Are o rezoluție de 2560 pe 1600 de pixeli și o densitate de aproximativ 274 de ppi. Este un ecran foarte bun, este un IPS ce se apropie de un OLED, însă o singură problemă am cu acesta. În momentul în care te uiți la un anumit unghi, ecranul începe să aibă o tentă gri. Nu este vina lui, este pur și simplu felul în care funcționează un IPS. În orice caz, nu mă deranjează absolut deloc, iar acuratețea de reproducere este foarte bună. În cazul în care vrei să schimbi paleta de culori, te poți duce în setări, display, schemă de culoare, iar aici ai 3 opțiuni: vivid, saturat, standard, opțiune pentru culori adaptive sau, în cazul în care dorești, poți modifica manual tenta de culoare pe care ecranul o va afișa. Hai să vorbim acum puțin și despre performanță. Am descărcat Geekbench
ca de obicei, 758 de puncte în single core și 2638 de puncte în multicore. Tableta vine cu un procesor Snapdragon 860 pe 7 nanometri și are la bază 6 GB RAM în două versiuni. Una de 128 și una de 256 de GB spațiu de stocare intern. Flash-ul în sine este UFS 3.1, asta înseamnă că este foarte rapid, dar Xiaomi nu a menționat ce fel de USB este acesta, dacă este USB 2.0 sau 3.1. În ceea ce privește sistemul de operare, evident avem MIUI adaptat la un ecran mai mare. Versiunea curentă este MIUI 12.5.2, ce se bazează pe Android 11. Din punct de vedere al gamingului, tableta este în stare să ruleze Asphalt 9 fără absolut nicio problemă. Acest procesor este destul de potent pentru sarcini obișnuite, dar și pentru gaming. Evident, nu se compară cu un dispozitiv specializat pentru această acțiune, dar este în stare să ruleze majoritatea programelor. Aș vrea să vă arăt un accesoriu compatibil cu această tabletă. Este un Pix Xiaomi care se poate achiziționa separat, se încarcă wireless și se atașează magnetic aici pe tabletă. Îl poți folosi aproximativ câteva ore, în schimb 1 minut de încărcare îți oferă 10 minute de utilizare. Pixul vine cu două butoane și au câteva funcții predefinite. De exemplu, dacă apăs butonul de deasupra, pot selecta un screenshot fără să fiu nevoit să accesez această funcție din tabletă. Un lucru foarte interesant pe care nu l-am observat la alte tablete. Să spunem că vreau să fac un pătrat. Pot să desenez un pătrat, țin apăsat și uite că mi-a ieșit un dreptunghi. Dar ați prins voi ideea. Cu cât ești mai precis, cu atât îți va ieși un pătrat. Însă mie nu prea mi iese. Pot să fac o steluță. Pot să fac un norișor. Pot să fac o săgeată. Pot să fac o săgeată întoarsă. Și tot felul de forme pe care să le poți folosi atunci când scrii. Un alt aspect care îmi place la acest Pix, am să vi-l arăt aici în interfață. Dacă duc pixul deasupra unui element, puteți observa cum mi se evidențiază. E ca și cum aș avea un cursor și îl duc peste un element. Iar acum hai să vă arăt ce poți face pe o astfel de tabletă cu un procesor decent, un ecran cu o acuratețe bună și suport pentru pen. În primul și în primul rând aș descărca un browser care să mă ajute să mă feresc de diverse practici invazive de pe internet. Chrome nu are suport pentru adblock și în momentul în care navighez pe internet am tot felul de reclame. Mulți dintre voi o să fiți de acord cu mine, mulți dintre voi nu veți fi de acord. Sunt conștient că reclamele ajută și susțin dezvoltatorii, dar sunt anumite site-uri unde reclamele sunt invazive și folosind Brave, evident, poți alege ce reclame să-ți fie afișate și ce reclame să nu-ți fie afișate. Rămâne la atitudinea ta. Dar ca să înțelegi, uite de exemplu XDA, un site pe care îl știm majoritatea dintre noi. Așa arată în Brave și hai să vă arăt cum arată în Chrome. Reclamă, sau mai jos, reclamă, reclamă, reclamă. Sincer să fiu, experiența mi se pare destul de invazivă și nu mă lasă să mă orientez sau să-mi îndrept atenția către ceea ce vreau de pe site-ul respectiv. Bun, acum că am terminat cu browserul, am nevoie de un manager de fișiere. Un manager de fișiere foarte bun. Cele predefinite, cum ar fi managerul de fișiere de pe Xiaomi. Este un manager bun, însă nu este un manager care îmi satisface toate nevoile de copy, paste, a face foldere mai multe, a redenumi mai multe fișiere și așa mai departe. Unul dintre cele mai bune aplicații pentru această sarcină este Mix Explorer. Nu are nicio treabă cu MIUI și așa mai departe. Este un browser dezvoltat de cineva, pus pe XDA și este lăsat la liber. Evident, dacă vrei, poți descărca o versiune de pe Play Store pentru a susține dezvoltatorul, dar ea este gratis în adevăratul sens al cuvântului. Iar aici ai mai multe opțiuni, una dintre ele fiind
taburile. Și în momentul acesta pot să copiez fișiere dintr-o parte în alta, fără să fiu nevoit să dau back sau să schimb ecranul. Pot să fac toate aceste sarcini din același ecran. Mare atenție cu acest manager de fișiere, pentru că nu se pupă întotdeauna cu stick-uri externe, telefoane sau alte accesorii pe care le conectați folosind mufa USB Type-C. Nu este vina aplicației, ci este vina implementării controllerului pe device-ul respectiv și nu aveți cum să citiți sau să aflați această informație decât dacă experimentați pe propriul device. Bun. Câteva aplicații pe care le folosesc și îmi place să le folosesc pe o tabletă ce suportă Pix. Sketchbook. Cei care știu să deseneze, evident, sunt mult mai buni pe această aplicație. Eu sunt zero la desen. Tot ce sunt în stare să fac este o schiță simplă. Lightroom, aplicație de gestionat și editat poze light. O altă aplicație foarte bună de editare foto cu suport pentru fișiere RAW este Snapseed. Este dezvoltată de Google, este gratis și o poți folosi pentru absolut orice sarcină legată de corecție de culoare, perspectivă, filtre și multe alte edituri, inclusiv curbele de culoare, unde poți selecta separat roșu, verde sau albastru. Mergem la următoarea aplicație, care este mai mult dedicată pentru cei ce au vloguri, au un canal de YouTube sau pur și simplu vor să editeze ceva video pe drum. Se numește VN, este o aplicație gratis ce se poate descărca și pe iOS și pe Android. Cum se folosește această aplicație? Simplu, dai plus, new project, selectezi fișierele de care ai nevoie. În momentul acesta ți le va pune într-un timeline, iar aici ai toate uneltele de care ai nevoie, de la efecte, la a roti, la a da flip imaginii, la a pune-o în oglindă și așa mai departe. Poți modifica, de exemplu, viteza, poți să faci ceva gen Hollywood, în care vine rapid, slow motion și după aia rapid. Poți folosi preseturi și așa mai departe. De ce v-am arătat acest lucru? Pentru că tableta, după cum am spus mai devreme, are un ecran foarte bun, iar procesorul poate să ducă la bun sfârșit o astfel de sarcină. O astfel de sarcină însemnând editare foto-video și în cazul în care vreau să exportez Full HD. Cam asta ar fi o bucată din cum să utilizezi o tabletă, o astfel de tabletă ca și power user, pentru că este destul de potentă, destul de competentă, să spun așa, și dacă ai un telefon ce filmează decent și tableta aceasta, poți să ai un mini studio, să spunem așa, oriunde te-ai afla. Cam asta ar fi de spus și despre Xiaomi Pad 5. Mai trebuie să vă spun că are o baterie de 8750 de mAh, iar autonomia este foarte bună. O poți folosi, de fapt nu, o poți forja o zi întreagă, iar seara vei ajunge acasă cu 25-30% baterie. După cum ați putut observa mai devreme în experimentul cu cum să folosești o tabletă ca și power user, nu este doar singura întrebuințare. Dacă îi vei conecta un mouse și o tastatură prin Bluetooth, o poți folosi ca mașină de scris. Poți să scrii documente, poți să faci proiecte și așa mai departe. Există softuri care te ajută să iei notițe. Evident, probabil ați auzit și știți de Evernote. Este una dintre cele mai populare aplicații de luat notițe, dar este bazată pe subscripție și dacă vrei să folosești mai mult de 2 dispozitive, trebuie să plătești varianta premium, care se achită o dată pe lună. În orice caz, când vine vorba de aplicații, magazinul Google Play Store este plin și sigur găsești ceva care să se muleze pe nevoile tale. Aș fi vrut totuși să văd suport pentru card microSD, pentru că ar fi fost mult mai ușor să scot cardul din tabletă, să-l bag într-un laptop, să-l bag într-un telefon, să-l bag într-o altă tabletă și să copiez date ceva mai rapid. Așadar, sunt tare curios să aflu părerea voastră despre această tabletă și dacă sunteți sau nu de acord cu mine că este un best buy pentru o tabletă mid-range sub 2000 de lei. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și folosiți secțiunea de comentarii de mai jos. Ne vedem data viitoare!